Vezi că dau la muzică, dar dau tare. Nu. Și ia tricou de la cu mânecă lungă pe tine. Că vine măta și te zice la 3. Ascultă ce zic eu. Mami vine de sară. Păi de seară, într-o oră și ceva e aici. Într-o oră? Uh-huh. Bine, da. Îmi ia o bluză. Da. Îmi iau. Dau la muzică. Nu dai tare. Nu dai tare. Nu. Bine. Așa vezi. Dau tare. Dau tare, dar închid ușa la mine în cameră. Se aude că nu. Închide ușa aia și ieși afară.